I-am dat drumul, Cătălin. Ia să Salut! văd. Mai Salut! nu, am Nu? vorbit peste tine. Mai bag o dată. Mai bag o dată. Salut! Noi suntem Florin și Cătălin. Suntem doi oameni normali, cu joburi normale, cu interese normale, pasionați de improvizație teatrală și altele. Pentru că n-aveam ce face acasă și pentru că ducem lipsa discuțiilor filozofice, alături de prieteni mai ales, ne-am gândit să vorbim cu voi aici. În fiecare episod vom avea o temă invitată, poate și oameni la un moment dat, de ce nu, pe care o vom discuta. Astăzi, pentru primul episod, o să începem cu un subiect foarte ușor și greu în același timp, cu iubirea. Da, cu iubirea. Pot să încep eu, Cătălin? Te rog. Da, mulțumesc frumos. Iubirea, primul gând care îți vine în cap sau primele cuvinte care îți vin în cap când te gândești la iubire ar fi probabil sentiment, dorință, nu? Am Și nu, dreptate? uite, acum mă gândeam că n-am făcut care e primul cuvânt care îmi vine în minte, dar acum că ai zis tu, stare a fost primul cuvânt care mi-a venit în minte. Stare. Da, probabil că e mai bine spus stare decât sentiment. Relație. Eu aș vrea, sau eu cred că, de fapt, iubirea nu reprezintă niciunul din lucrurile astea. Nici măcar relație. Pentru că tot ce înseamnă relație înseamnă o condiționare. Adică e între un subiect, eu, și un obiect, fie că vorbim de o persoană sau că vorbim de un lucru. Există, de fapt, două situații. Sunt eu separat de tine, separat de obiectul ăla pe care mi-l doresc sau pe care îl vreau alături, da? Sau persoana cu care îmi doresc să am o experiență. Deci sunt două lucruri separate. Eu cred că, de fapt, iubirea nu are nicio legătură cu această separare, să zic așa. Așa, Ai zis bine că este o stare, poate, se apropie de o stare, dar nu această stare condiționată de ceva anume. Cred mai am degrabă că... înțeles. Da, te ascult. Nu, am înțeles, așa, zi. Cred mai degrabă că iubirea apare nu pentru că noi o căutăm sau o dorim sau e o nevoie sau o urmărim, ci cred că apare atunci când dispare, de fapt, toate lucrurile astea. Apare când dispare. Da, când dispar toate lucrurile astea. Adică când, de fapt, eu nu sunt centru și din acest centru încerc să descoper iubirea. Când dispare acest eu sau noi, atunci iubirea poate să apară. Și o face de la sine, cumva. E ca și cum ar fi o stare naturală a tot ceea ce există, dar pentru că suntem ignoranți, cumva inconștienți, atunci noi nu putem să simțim această stare de iubire. Nu înțeleg, tu spui că este tot timpul acolo și că noi o acoperim cu altele? Exact, exact. Noi nu creăm, de fapt, o distanță, nu știu cum să zic, și aici cred că are legătură cu reacția noastră compulsivă, constantă. Reacționăm imediat la ce se întâmplă în jurul nostru și nu avem această distanță care nu poate fi descrisă. Cred că aș putea să o descriu mai degrabă ca un observator,
ceva din noi observă, dar nu observă și este afectat de ceea ce observă. Asta este treaba. În momentul în care ești afectat de ceea ce observi, de fapt, tu ai condiționat realitatea din jurul tău, te-ai identificat cu ceva, iar ceea ce reacționează compulsiv este exact identitatea pe care ți-ai creat-o. Și iubirea nu are identitate, asta aș vrea să zic, de fapt. Am înțeles. Da. Deci tu vorbești cumva despre o iubire în sensul absolut al termenului, Da. ca, așa cum am zis și eu, poate ca stare de fond pe care Da, exact. teoretic nu ar trebui, pe care teoretic o avem cu toții pentru că existăm. Exact. Cred că iubirea precede rațiunea sau experiența în sine. Oricum, experiența noi o traducem cumva prin rațiunea noastră. Am înțeles. Și eu cred că ea precede rațiunea, chiar și înainte de a fi probabil niște ființe raționale. Da? Am existat și înainte, sub o formă sau alta. Da? Iubirea era acolo. Cred că înțeleg cumva la ce te referi, deși pentru mine nu e același lucru ce spui tu cu iubirea. Eu tocmai îl văd ca o formă superioară, sau nu neapărat superioară, să zicem nu primară. Nu primară. Mai recentă, să zicem, în dezvoltarea vieții, mai degrabă decât primară, ca stare, ca Da. fel de a exista. Da, sunt de acord cu tine, într-adevăr, pe de o parte. Pe de altă parte, dacă aș încerca să mă uit mai profund, nu aș fi de acord. Cumva, pentru că totuși totul există realitatea asta. Este posibil ca acolo, de unde a început totul, iubirea să fi fost un motiv pentru această realitate. Noi să nu putem să o percepem decât, într-adevăr, ceea ce zici tu, pe o scară a evoluției mult mai târzie. Da, asta sunt de acord. Am înțeles, dar e posibil. Da, sunt de acord că e posibil. Adică eu nu cred că, să zicem, de exemplu, că iubirea a fost dintotdeauna, da? Noi am început să o percepem mult mai târziu, dar eu nu cred că iubirea s-a schimbat. Adică eu nu cred că ea se poate schimba, chiar dacă noi abia acum o percepem, că ea a fost altfel înainte și s-a schimbat sau a apărut odată cu evoluția noastră. Am înțeles. Am și eu o chestie pe care vreau să o aduc în discuție, cu permisiunea ta, Florin. Bineînțeles, Cătălin. Și care are oarecum legătură cu ceea ce tocmai ai spus. Deci eu cred că cred că sunt două stări diferite, asta de iubire și asta de care vorbești tu de existență. Mi se pare că adică pentru mine, din mintea mea și în vocabularul din capul meu, tu ai vorbit acum despre starea de a fi. Da. Despre existență în general. Da. Și care este într-un anumit fel pozitiv, să spunem așa, de-aia că seamănă cu iubirea. Eu o văd în relație directă cu conștiința. Adică o văd în relație cu funcțiile superioare ale creierului. Nu cred că orice lucru viu poate să aibă capacitatea de a iubi. Trebuie să aibă un anumit
număr de neuroni, un anumit fel de a funcționa ca să cuprindă și să înțeleagă starea asta. Deci cred că doar formele de viață conștiente de sine pot să iubească. Cu siguranță oamenii pot să iubească. Nu știu dacă animalele pot să iubească. Probabil că unele da. Da, are sens ce spui și uite, mă gândeam la lucrul ăsta că noi ca specie suntem singura care avem ca descriere ființă umană. Știi? Nu există ființa porumbel sau ființă... Da, uite, nu m-am gândit la asta, da. Și mă gândeam de ce ni s-a alăturat această descriere, ființă și om, știi? Și poate că are legătură ceea ce spuneai și tu mai devreme, că e o etapă următoare a evoluției vieții în sine și li se adaugă această ființă. Și poate că ființa vine de la a fi. Și... Eu nu cred că... Scuze-mă. Da. Nu, zi tu. Eu nu cred că oamenii sunt ființe superioare. Deci, doar că nu avem cum să probăm dacă animalele au conștiință de sine sau nu, așa cum avem noi. Cred că multe dintre ele au. Deci aș vrea să fiu... Adică nu cred că noi suntem superiori prin asta cu certitudine. Cred că dacă aș reveni din nou la ființa umană, cred că omul în sine se apropie de animal și are instinctul animalic în el, iar ființa este partea superioară. Adică cu cât ești mai aproape de instinctul ăsta animalic, e foarte puțin probabil să poți să experimentezi iubirea sau să trăiești iubirea. Okay. Cu cât te detașezi de partea asta și te identifici doar cu a fi, adică cu viața în sine, e foarte probabil de fapt să experimentezi iubirea. Ok, dar nu asta fac animalele mai mult decât ființele umane? Experimentează și trăiesc doar prin a fi și atât? Mai mult decât oamenii. Da, e bine punctat, dar nu știu. Adică animalele nu fac rău de plăcere. Nu. Majoritatea dintre ele. Nu mănâncă doar de dragul de a omorâ, exact. Nu sunt avare, nu știu, majoritatea. Mai sunt exemple, nu știu, la delfini, la elefanți, din ce în ce mai multe se găsesc. Dar majoritatea speciilor trăiesc putem să spunem, într-un echilibru, într-un echilibru foarte frumos cu mediul lor înconjurător. Ceea ce noi nu facem. De atunci, Eu cred că există ceea ce spui tu, într-adevăr, ele sunt în acest a fi, în totalitate, dar sunt ca niște limite, știi? Adică au o anumită limită în a fi, adică în a se identifica cu propriul lor corp, cu propriul lor instinct de supraviețuire, da? Și de capacități. De unde e sigur? Adică crezi asta, dar nu poți să afli. Cred asta, da, cred asta. Adică, uite, de exemplu, ai văzut, am ajuns acum să facem paralela iubirea la oameni și la animale, da? Am văzut fel și fel de filmulețe în care, și din proprie experiență, am văzut în care animalele aveau grijă de alte specii de animale. Altor specii. Dimpotrivă, un animal de pradă care să-și salveze prada
doar pentru că nu era foame, să mai trăiască, o mănâncă mai târziu, nu știu. Deci Da. făcea economii pentru situația de criză. Ideea era că se putea controla sau că avea un oarecare instinct care îi spunea că nu are nevoie. Într-adevăr, cred că intră, uite, de exemplu, și noi, oamenii, suntem foarte atașați de familiile noastre, da? Și am face orice pentru... Majoritatea dintre noi, da. Da, și am face orice pentru ei, adică ne-am riscat viața pentru ei. Dar nu am putea să facem chestia asta pentru o altă persoană la fel de ușor. Te-aș contrazice un pic cu situația în care familia ți-o faci cu o persoană pe care nu o cunoști. Adică ai familia de sânge mamă, tată, aia în care crești, și ai familia pe care ți-o faci pentru care ajungi să-ți dai viață. Dacă zici că nu-ți dai viața la fel de ușor pentru unul necunoscut, într-o situație limită, iarăși, nu știu ce să zic. Asta zic. De exemplu, animalele nu ar putea să-și dea viața pentru un alt animal, sau nu știu cum să zic, necunoscut sau care nu face parte din familia lui, știi? Adică ar fi mult mai greu să se ducă în direcția asta decât pentru noi. De asta mă refer că există anumite limite și poate că are legătură cu ce ziceai tu la început, referitor la capacitatea cerebrală, să zic așa. Să știi că nu, iarăși, n-aș fi vrut să ajungem să intrăm într-o polemică și doar să vorbim despre lucruri. Dar am impresia că se mai întâmple. Da. Cred că prezumția asta nu e... Are prea multă șansă de eroare. Prezumția de a crede sau de a presupune că pentru un animal e mai greu să se sacrifice pentru un necunoscut. În sensul în care când tu îți asumi un risc ca om să salvezi pe cineva, nu te gândești că te sinucizi pentru persoana respectivă, nu ai certitudinea morții în minte și tu te duci instinctiv cu certitudinea morții în minte să faci sacrificiul respectiv. Ai instinctul de a apăra și de a proteja. Da. Că tu mă gândesc, vorbeai de o situație de reacție, nu? Ok, și uite, o să revenim, o să încerc să revin la subiectul iubire prin ce ai zis tu mai devreme. Scuză. Vreau să spun doar că și animalele reacționează în a apăra. Corect. Nu doar membrii haitei. Familiei sau haitei, da. Corect, așa este. Dar revenind la iubire, eu nu cred că iubirea poate fi protejată sau apărată. Asta ar fi o diferență. Culmea că iubirea seamănă mai mult cu o libertate decât cu a încerca să o deții. Nu poți să o deții, ci de fapt ea poate să te dețină pe tine în momentul în care tu oferi libertatea de a fi pur și simplu a ta, știi? Și chestia asta nu prea are cum să apară la animale, pentru că nu, vezi, noi vorbim de instinctul de a-ți apăra... Nu-ți plac animalele, am impresia. Cum? Nu-mi plac animalele, am impresia. Ba da, îmi plac foarte mult, să știi. Și chiar sunt atent, chiar și cu insectele, pe unde merg sau dacă le am prin casă, încerc pe cât posibil să le iau cu un șervețel ceva și să le dau afară. Atunci mie nu-mi plac animalele. Dacă ăsta e criteriu cu insectele din casă. Așa, scuză-mă. Voiam să spun că mă gândisem că aș vrea să spun care este definiția mea pentru iubire. M-am gândit cred că fiecare și-o definește în funcție de propriile idei, valori. Corect.
sentimente, alte sentimente. Pentru mine este un sinonim pentru empatie dusă la absolut. Pentru mine asta înseamnă iubirea. Sunt de acord. Este expresia absolută a empatiei. A te pune în locul celeilalte persoane sau al lucrului pe care îl iubești. Și da, în mod ideal mă gândesc că asta ar trebui să fie tot. Adică să te iubești și pe tine la fel de mult cum iubești și gândacul de bucătărie. Exact. Și nevasta. Bine. Am exagerat un pic. Poate n-a fost un bun exemplu. Probabil că este foarte greu să iubești un om pe care îl cunoști sau ai impresia că îl cunoști foarte bine. De ce? Pentru că, de fapt, în capul tău, când vezi acel om, tu deja ai creat o imagine despre el. O imagine care nu mai e valabilă pentru că în general tinde să fie fixă și noi ne schimbăm. Exact. Și poate o să vorbim altă dată, nu știu dacă mai avem timp. Nu prea. Nu prea. Nu ai cum să crezi o relație sau să te apropii de o imagine, de fapt. Este ceva iluzoriu și în momentul în care imaginea dispare, atunci sentimentul ăsta de empatie pe care tu l-ai spus mai devreme apare instantaneu. Pentru că tu nu mai crezi această relație cu o imagine, ci ești prezent lângă o persoană reală, vie, lângă tine. Și nu cu o imagine din capul tău. Da. Am impresia că mai putem să vorbim încă restul vieții noastre. Da, și eu cred. Despre asta și nu numai, și n-apucăm să zgâriem suficient suprafața. Da. Deci aș zice că e suficient pentru astăzi, putem să încheiem. Lăsați-ne părerile voastre despre acest subiect în comentarii sau trimiteți-ne mesaj pe adresa redacției. Nu știu încă dacă o să avem mail sau nu. Da. Dacă aveți idei, sugestii, propuneri pentru emisiune sau pentru subiectele viitoare, iarăși vă rugăm din suflet să ne scrieți. Fiecare like, share, comment, subscribe, fiecare tânjim după atenție și apreciem foarte mult implicarea voastră. Da, și pe curând, și nu uitați, filozofia salvează România.